Primarul Sucevei Ion Lungu a solicitat miercuri la o întâlnire cu premierul Nicolae Ciucă soluții pentru asigurarea cofinanțării locale a proiectelor europene. Lungu a spus că a participat la adunarea generală a Asociației Municipiilor din România, la care au fost prezenți premierul Nicolae Ciucă, președintele Camerei Deputaților Marcel Ciolacu, viceprim-ministrul Kelemen Hunor, șefa reprezentanței în România a Comisiei Europene Ramona Chiriac, dar și ministrii Finanțelor Adrian Căciu, al Investițiilor și Fondurilor Europene Marcel Boloș și ministrul Dezvoltării Cheke Atila. A fost un moment de bilanț al colaborării dintre autoritățile centrale și cele locale, a spus Lungu, menționând că s-a discutat și despre bugetul de stat pentru anul 2023. Au fost discuții punctuale pe mai multe paliere. Am ridicat problema asigurării cofinanțării proiectelor europene, lucru care a fost reținut și s-a promis o rezolvare de către domnul prim-ministru și ministrul finanțelor. Au fost discuții profesioniste și constructive care arată buna colaborare dintre guvern și autoritățile locale, a spus Ion Lungu.